Dumnezeu. Și primul lucru pe care și-l dorește este cetatea Sfântă Ierusalim. Dar tot din pronie dumnezească, nici până în 25 de ani, tot, deci ca vârstă, este chemată de un glas tainic de sus să se întoarcă la Epivata, deci locul de unde se va și săvârși din viață și va fi înmormântată pe malul mării. Ce a fost distractiv odată când spovedeam o femeie? O întreb, dar la moaștere cuvioasei v-ați închinat? Ați citit un acatist? Nu, nu m-am închinat. Zic, dar știți ce putere are Sfânta Parascheva? Părinte, și un pește, dacă îl pui apă sărată, nu se strică. E sărat ca să dereglase puțin mental. Și zice, cum să se strice cuvioasa Parascheva și să nu rămână moaște dacă a stat în apa sărată a mării? Atât a învățat ea din cultura ei științifică despre Sfânta Parascheva. Dar lucrurile n-au stat așa. Săvârșindu-se din viață, și de fapt de ce? De o durere dentară, pentru că era vorba de o durere de măsele netratate, ea a murit foarte de tânăr, a avut foarte mari suferințe, mai degrabă pământești. Dar nu în sensul pentru că s-a neglijat să se caute. Atât se pricepea medicina de atunci. Și a murit de foarte tânăr, n-avea nici 30 de ani. Și trupul i-a fost îngropat ca orice alt trup, i-aș petrecea multă vreme la Biserica Sfinților Apostoli. A fost îngropat în pământul Epivatei și peste timp trecut, când nu-i interesa pe nimeni, la un moment dat, în urma unui naufragiu, un biet marinar a fost aruncat și ăla de apă la mal, l-au găsit cetățenii, l-au îngropat și s-a făcut întâmplarea că acel nenorocit om, murit în naufragiu, să fie îngropat peste trupul Sfintei, dar el fiind un tip din acesta necredincios, un om slab, un om dezbrăcat de legea creștină, un fel de necredincios. Sfânta Parascheva s-a arătat noaptea unui credincios ca o împărăteasă înconjurată de un cerc de stele și a spus, ia greutatea aceasta de pe mine. S-a cerut semn, s-a făcut semn, deci s-a vindecat o persoană bolnavă și apoi trupul ei a fost cinstit și a urmat o întreagă incursiune de la împăratul Asan, pe la Belgrad, după aceea adusă de Vasile Lupu în Moldova, după aceea așezată la Traierari, după aceea rac la Arsă. Eu de ce vi le spun așa instantaneu? Nu o să stăm să povestim pendele de Vețile Sfinților pe luna octombrie, sunt în Bangarul Mănăstirii, trebuie să le aveți pe toată luna, numai pe ziua de azi. În momentul în care au descoperit incendiu devastator, s-au gândit că au ars moaștele și când au deschis racla, deși argintul se topise, moaștele înăuntru erau curate și întregi neatinse. Și apoi, în timp, au fost mutate la Catedrala Metropolitană, dar ce este interesantă, evlavia poporului român față de cuvioasa Parascheva, nu de acum, ci tocmai de atunci, din vremea de când Vasile Lupu a plătit în pungi de aur, 200 de pungi de aur la poarta otomană, tribut și restanță pentru nauta poartă, primind în schimb trupul cuvioasei Parascheva pe care turcii n-au tratat-o ca moaște, vândut-o ca pe un difunt, ca pe un mort. Ei n-aveau treabă mahometanii cu Sfintele moaște. Dar greutatea Sfintei Parascheva a fost plătită în aur, pentru că fiecare pungă cântărea 40 de monede și fiecare monedă avea câte 2 grame. Deci vă dați seama ce cantitate imensă de aur a putut domnitorul de atunci, ca gospodar fiind al Moldovei, să plătească pentru a aduce acest odor simțit. Și drumul care l-a făcut Vasile Lupu până la aducerea Sfintelor Moaște, pe unde poposeau, s-a făcut și câte o biserică. Deci nu a fost un domnitor oarecare, nu a fost un om oarecare, ci a fost un albanez foarte categoric, foarte legat de patriotismul acesta, a imaginii și de sine, dar și de țară, și într-adevăr a și emancipat curtea domnească a Moldovei în vremea pe care a domnit-o cu soția lui Teodosca, prin faptul că a arătat curților apusene că și în țările și provinciile Moldovei se poate trăi ca în Bizanț.
Deci totul era din aur, totul era din mătăsuri scumpe, totul era din podoabe. Deci era foarte iubit și foarte respectat la poarta otomană pentru daniile și dările pe care le consemnă mai târziu și Paul de Alep și cu Patriarhul Macarie în vizitele pelerin prin țările creștine, în Moldova. Un alt lucru care trebuie să-l știți și ne întoarcem la Cuvioasa Parascheva și nu la istorie, șederea acestor moaște în pământ, fără conservare chimică, deci fără îmbălsămare faraonică, cum ați văzut că se făceau în mefierile la faraoni, fără intervenția omului, demonstrează proslăvirea Duhului Sfânt între aceste trupuri sfințite. De aceea, în zilele noastre, mai nou, deci dacă ați fost în partea slavă, la ruși, ați văzut la Lavra Pecerska câte moaște sunt, la Sarov, la Valam, la Pociaev, în toată Rusia, deci proslăvirea Sfintelor Moaște. Și cineva va pune întrebarea și va spune, dar români proslăviți sunt? Sunt. Avem moaștele întregi și neputrezite a Sfântului Ioan Iacob Românul, cel din Valea Hozevei, deci care la fel a fost descoperit în anii 80, mort undeva prin anii 60, mutat la Domnul, se spune. Iar un alt, și în viitor, când va fi rânduit, trup sfințit, deci pe care încă îl păstrează Biserica sub observație și studiu canonic și sub atenția comisiilor de canonizare, este trupul lui Ilie Lăcătușu, cel de la București, care a fost descoperit, neputrezit, integru, acolo în capela unde a fost îngropată preoteasa după la 15 ani de moarte, întâmplător dându-se de trupul preotului care fusese și el îngropat mai înainte. Deci aceste moaște nu sunt un dar că vrei tu. Deci aici trebuie să înțelegeți. Biserica nu face sfinț că vrea ea. Știi, gata, scriem de unul de bine. Vai, ce rugăciunea lui Iisus scria, vai, ce postiri ținea, vai, ce mătănii bătea. Gata, îi punem camelafcă, îi facem icoane, i-am făcut sicriu și l-am sfințit. Nu! Când Dumnezeu vrea să proslăvească aceste moaște, încep trei lucruri minunate. Unu, semnele, și ca să vă dau un exemplu de un semn minunat, închipuiți-vă în plin comunism, deci în plin comunism, când securitatea umbla și mișuna peste tot, la neamț, un pavaj din ăla greu, imens, din piatră, se tot mișca și se ridica cum scoate cârtița mușunoiul. Au crezut că e vorba de o conductă de apă. Au ras rapid, au pus tencuială, mortar, pietre la loc, a doua, peste câteva ore din nou, iarăși bulbucat ridicat. Au crezut că e ceva mai profund, iar au săpat puțin mai adânc. Și în momentul când au săpat, definitiv, au dat de moaștele Sfântului Necunoscut, care stau astăzi în Catedrala Mănăstirii Neamț, Catedrala Ștefaniană Mușatină, neștiut cine este, neștiut cum a ajuns acolo, neștiut cum l-a proslăvit Dumnezeu și ce viață a avut. Deci, om tăinuit de Dumnezeu. Deci, și ați văzut, moaște fără trup întreg. Doar o semintele sfințite. De ce? Ca să se împlinească cuvântul din Psalmul 50. Bucuroase, voroasele cele smerite. Deci acesta este primul lucru. Acesta este primul criteriu. Semnele. Deci până nu avem semne, noi nu declarăm sfinți. Avem și pietatea poporului și evlavia. Dar acestea pot fi populare sau uneori false. Dacă le lași pe Sfintele Babe să-și scrie Evangheliile, să-și povestească minunile, să-și povestească tâlcuirile, arătările, priceperile, descoperirile, mai poți face câteva Evanghelii. Dar nu aceasta e esența. Deci Biserica cercetează îndelung, analizează, caută fapte, documente, elemente ale timpului. Și atunci, în momentul în care consideră de cuvință Sfântul, am să vă dau o pildă simplă. Cine a auzit sau cine a știut vreodată cine este Sfântul Ioan Rusul?
Într-o vizită întâmplătoare în Grecia, un grup de români care trebuiau să doarmă într-un anumit loc, neavând și negăsind cazare, s-au dus la alt loc și cineva le-a spus: n-ați vrea să mergeți în Evia sau așa? Și când s-au dus, au dat de moaștere Sfântului, cunoscut peste tot, cu hram, cu biserică. Deci, la momentul când Sfântul a avut nevoie, s-a proslăvit singur. Într-un an, prin 96, deci vă dau alt fel de semne, la mănăstirea Prodromus sună un telefon din Grecia și întreabă: nu vă supărați, sunteți români? Speak English, au stabilit limba de convorbire și întreabă: ați auzit de Sfântul Ioan Valahu? Da. Păi zice, la noi s-a întâmplat aici ceva minunat. Un om bolnav, o fată de cancer, care era transportată cu perfuzoarele după ea și cu aparatura de la spital spre casă, s-a sculat deodată din mașina respectivă a ambulanței și a scos toate acelea și a spus: mă simt bine, m-a vindecat Sfântul Ioan Valahu român. Și a spus să spun tuturor că este Sfânt. Și au sunat aia vreo lună de zile, tot au stat și au luat interviuri din Prodrom. Marea dramă era că și noi românii știam tot atât de multe despre Ioan Valahu cât știau și ei. Adică, de-abia după aceea s-a intensificat găsirea datelor, s-a intensificat. Ele au existat la vremea și la timpul lor, s-au scris, s-au pus, s-au așezat. Acum au început să apară biserici cu hramul Sfântului Ioan Valahu, icoane cu Sfântul Ioan Valahu, acatistul Sfântului Ioan Valahu. Și la fel, apoi Sfinții Neamului. Cum a fost Matei Basarab, binecredincios, nu om care a bătut mătănii și a postit, ci om care a apărat biserica și a construit biserici. Ștefan cel Mare, care n-a stat cu bluga în cap citind psaltirea, ci a stat cu parul în mână și cu sabia contra turcilor, ca noi astăzi să avem epicleza ortodoxă pe Sfânta Mihai Viteazul, care va urma, bineînțeles, la timpul cuvenit, Miron Barnovski și alți voievozi, care au fost martirii și apărătorii acestui neam. Pentru că și în cetele Sfinților avem mai multe feluri de Sfinți. Ierarhi, ucenici, pusnici, mărturisitori, cuvioși, sfințiți mucenici, cuvioase, drepmăritori și cinstitori de Dumnezeu, pentru că avem și oameni simpli. Deci, cum ar fi Sfântul Nicolae Cavasila. Sfântul Nicolae Cavasila n-a fost nici preot, nici arhiereu. Dar ce-a lăsat el scrieri, Viața în Hristos, Liturghia în Hristos, sunt scrieri dogmatice de măsura lui Maxim Mărturisitorul sau Simeon Nou Teolog. Și va veni vremea când Sfinții acestui neam se vor mai mulți și vom găsi poate și mai multe moaște, dar când va crede Dumnezeu de cuvință, pentru că Biserica și certificarea Duhului Sfânt nu are nevoie de reclama noastră umană. De exemplu, spun oamenii, nu, pe putare trebuie să-L facem Sfânt. Nu-L facem noi Sfânt. Dacă El este Sfânt, se descoperă singur. Se arată singur, se manifestă Sfântul, deci face o minune. A intrat odată în Sihăstria un călugăr cât se poate de anonim, cât se poate de smerit. Părintele Casian Frunză. Nu-i vorba de un Sfânt, ci de un cuvios contemporan, care a trăit din vremea părintelui Cleopa și a lui Ionichie Moroi. A intrat un om în cimitir cu o problemă gravă, cu o supărare, cu o întristare. Și aprinzând câte o lumânare pe la fiecare cruce, zicea câte o rugăciune. Și când a ajuns la mormântul acestui cuvios, a simțit deodată o bucurie, a simțit o liniște și a revenit în fire și a auzit o voce. Dacă ai să te rogi, ai să rezolvi tot. O voce. Și bineînțeles că omul de mulțumire a venit și a făcut un mormânt frumos, bine, nu ca la voi cu cavou, cu prostii. O cruce frumoasă, o bordură frumoasă, un ghiveș de flori a pus acolo, a îngrijit poza părintelui și întreabă: cine este acest cuvios? Ei, acest cuvios a fost un om simplu și obișnuit, care în momentul în care a ajuns la vârsta pensionării, cum spunem noi în termeni practici, la 70 de ani, s-a dus la starețul mănăstirii de atunci și a spus așa: părinților și fraților, până acum am grijit de oile lui Hristos, de acum trebuie să grijesc de mine. Uitați molitfernicul, uitați crucea,
uitați-vă din trafirul, dați-mi o ascultare unde să nu mă împiedic de nimeni și să nu încurc pe nimeni. Și l-a dat la stupina mănăstirii. Și bătrânul stătea acolo, postea, să ruga, privegea și dacă trecea cineva pe mănăstire și întreba, nu știți pe părintele Casian, n-ați auzit el? Nu, dar cred că e mort. Nu mai este. N-am auzit aici de el. Știi, dar era chiar el. Dar el își vedea din nevoința lui și din lucrarea lui și la 90 și ceva de ani l-a mutat Dumnezeu la Domnul după rânduiala și socoteala lui. Noi nu știm dacă faptele au fost pe măsura înălțimii cerințelor lui Dumnezeu. Dar peste 20 de ani, 50 de ani, 100 de ani, când nimeni nu mai bănuiește, acest tezaur românesc, Pământul, va descoperi oameni plăcuți lui Dumnezeu și necunoscuți fără de voia noastră sau fără de puterea minții noastre și fără harul de a înțelege aceste taine adânci. Facem noi lista de canonizare și spunem, trebuie să-l canonizăm pe el, pe el, pe el sau pe el. Dar pe lângă aceea pot să apară 10 neștiuți care nici nu te aștepți de unde îi proslăvește Dumnezeu. Pentru că mari sunt lucrurile tale, Doamne, și niciun lucru nu-i de ajuns la lauda minunilor tale. De ce v-am spus lucrul ăsta? Viața Sfintei Cuvioase Parascheva, vă citiți din carte. Nu stau să povestesc. Sau dacă ar fi pe mine cel mai mult, m-a impresionat doar două lucruri din Viața Cuvioasei Parascheva. Citit de la vremea când eram copil, poate cu 20-30 de ani. Două femei au venit la Cuvioasa. Cum vin pe reline, ați văzut, nopți, stau la rând, așteaptă, dorm unde pot, mănâncă ce pot, poate-i ploaie, poate-i frig. Și când s-au apropiat bătrânelele respective de cuvioasa, i-au spus, zice, dacă vrei, fetiță, ridică capul, avea o pernă frumoasă vreodată. Și Sfânta a ridicat capul și i-a pus perna sub cap. Deci ceea ce înseamnă că Sfinții sunt vii în veac. O altă întâmplare când povestește că era bombardamentul și se vedea deasupra catedralei și bombele zburau oriunde numai la catedrală. Deci cine era? Ocrotirea Duhului Sfânt și a Sfintei Parascheva. Și de ce lucrurile astea? La Sfânta Parascheva este poate cel mai mare pelerinaj din toată țara și când este sărbătoarea cuvioasă, este sărbătoare în toată România. Și apoi în ordine urmează Sfântul Dimitrie, Sfântul Ioan cel Nou, Cuvioasa Filofteia și apoi hramurile mari, Neamțul, Nicula, Putna. Deci sunt momente în care puterea locului adună pe oameni. Spunea aseară cineva într-o discuție, zice, cred că dacă ai da o mobilizare generală, nu s-ar strânge atâția oameni cât s-au strâns aici din Sfânta Cuvioasă. Și zice, oare nu-i un semn de... A fost o exprimare de genul... Oare nu e un semn de slăbiciune? Ori noi românii conștientizăm că facem lucrul ăsta? Sau e spiritul acesta așa de a ne aduna să fim la grămadă? Nu cred că vine nimeni din vreun colț al țării să stea 12, 16, 20, 30 de ore la rând doar de dragul de a nu sta acasă și să stea noaptea hăituit între fiare și garduri și jandari să se închine la moaștere cuvioasă. Nu cred asta. Deci sunt ferm convins că orice om o face din adâncul sufletului lui și este ferm convins că în clipa în care a atins racla sfințită, moaștele sfințite și icoana cuvioasei Parascheva, în inima lui se petrec trei transformări. Cea duhovnicească, că devine mai bun și își dorește să fie mai bun. Cea trupească, să devină sănătos și ferm convins că devine sănătos. Și dacă vreți, cea materială de a avea spor, belșug și rodnicie în munca pe care o desfășoară. Asemenea sfinților sunt și oamenii credincioși, pentru că avem două tipuri de sfinți. Morți proslăviți la Dumnezeu și sfinți vii. Cei proslăviți la Dumnezeu îi cinstim în ratul. Dar sfinții cei vii îi proslăvim în viață. Și cum? Bătrânile care au educat copiii, mamele care au educat copiii, părinții care și-au crescut copiii frumoși, oameni înțelepți, oameni de cultură, oameni de valoare, care ce fac? Îmbunătățesc calitatea neamului din care fac parte. Deci fiecare om pe pământ se naște cu un talent. Acel talent poate fi 1, poate fi 20, 30, 60 sau 100. Și Mântuitorul Iisus Hristos a spus,
mergeți și mulțiți talanții. Și în momentul când au venit slugile, prima a spus, mi-ai dat 2, ți-am adus 4, mi-ai dat 3, ți-am adus 6, mi-ai dat 5, ți-am adus 10. Dar printre ei, unul a îndrăznit să spună, Doamne, te-am știut Tomas, prușul nedrept. Știam că seceri de unde n-ai semănat și aduni de unde n-ai risipit. De aceea am îngropat talentul tău și acum l-am dezgropat. Ia-ți-l și fă ce vrei cu el. Și Mântuitorul va spune, bine, slugă, rea și necredincioasă și vicleană. Dacă ai știut că adun de unde n-am semănat, și de unde n-am risipit și seceri de unde n-am semănat, de ce n-ai dat talentul tău negustorilor să le mulțească, să vin să iau eu dobânda? Adică, dacă nu te interesează mântuirea ta, măcar să te intereseze mântuirea altora, sau să-ți faci datoria la modul la care să pornești pe altul spre lucrare, ca atunci când va veni judecata, cum spune Ignatie Brancianinov, cel ce stătea în mocirlă și se împotmolea, îi anunța pe cei care știau că se apropie mocirlă și le spunea, nu intrați să pățiți ca mine. Și zice, mai cinstită va fi și fericită acea slugă care în nămol fiind pe ceilalți îi ferește de primejde. Deci, acest lucru l-au făcut Sfinții în viața lor. Deci, gândiți-vă la Maria Egipteanca care a stat în pustia Iordanului. Gândiți-vă la Cuvioasa Parascheva, care și ea a stat vreo 5 ani în pustiul Iordanului. Gândiți-vă la Sfântul Ioan Iacob, gândiți-vă la Sfânta Teodora, gândiți-vă la Daniel Sihastru, gândiți-vă la Sfinții de la Neamț, cei care au fost canonizați 7 sau 9, gândiți-vă la Sfinții de dinaintea noastră, Sfinții vechi, 16-17 secole, deci secole de înaintare, deci de când a început creștinismul până în zilele noastre. Și de ce toate aceste lucruri? Sfinții sunt lumina lumii. Așa a spus Mântuitorul, voi sunteți lumina lumii. La slujitori le-a spus, voi sunteți sarea pământului. Și tot Mântuitorul ne-a spus, umblați în lumină ca fii ai luminii. Cei ce umblă în întuneric nu știu unde merg. Deci iată, Cuvioasa Parascheva este o făclie duhovnicească pentru toată Moldova. Și alături de ea Sfânta Chiriachie de la Cuș, alături de ea Tatiana de la Craiova, alături de ea, deci sunt suficient sfinți, eu nu-i țin minte pe toți și câte racle cunoaște sunt în țară, dar ceea ce vă pot confirma, sfinții sunt cei care dau tonul în lumea ortodoxă la trei lucruri, la evlavie, la credință și la lucrare. Deci dacă iei pildă viața unui sfânt, nu poți greși. Dacă urmezi viața unui sfânt, nu poți greși. Dacă faci faptele Sfântului, nu poți greși. Așa că să rânduiască Maica Domnului, și cu acest prilej nu-mi permit, ci doar afirm, cele care poartă numele de Parascheva să aibă demnitatea Sfintei Parascheva, evlavia Sfintei Parascheva, credința Sfintei Parascheva, trăirea Sfintei Parascheva și bucuria de a gusta din raiul Stăpânului așa cum a gustat Cuvioasa Parascheva. Dacă spui la mulți ani, noi nu știm câți avem de trăit. Toți anii și vremile sunt în mâna Domnului. Dar dacă spunem să fiți sănătoși și bucuroși, atunci spunem de toate. Și dacă spunem să fiți sănătoși și mântuiți, cuprindem totul. Deci să rânduiască Dumnezeu la acest mare praznic, pe acest pământ al României și în această biserică și în toate bisericile, Duhul Sfânt să reverse din plin harurile bogate, iar moaștile Sfinților și trupurile Sfinților să fie presurate pentru tine. Amin.